Acești dezvoltatori pretențioși Salutare, dragi prieteni! Bine ați revenit la librăria TV Nexo Install. Sunt Sorin Lăpădatu și astăzi suntem entuziasmați pentru că vom face ultimul video la acest frumos bloc din Ristor, unde am fost antreprenor general pe instalații. Am executat aici instalații termice, sanitare, electrice, gaze și de incendiu. Alimentarea cu apă în bloc, în apartamente, dar și pe părțile comune am executat-o din PPR, pe care l-am izolat bineînțeles, dar în subsol alimentarea cu apă este făcută pe oțel zincat pe diametru de 3 țoli. Având aceeași conductă care alimentează și blocul cu apă rece, dar și rezerva de incendiu, a fost necesar să păstrăm această conductă de oțel zincat până la ramificația către rezerva de incendiu. Spre apartamente am schimbat în conductă de PPR, mașina a luat-o pe interzis, nicio problemă. Coloanele de scurgere menajeră, pluvială și coloanele de ventilație sunt din PP. În fiecare baie am montat ventilatoare racordate la coloana de ventilație. Felicităm dezvoltatorul pentru opțiunea sa și anume cadrele DVC cu rezervor îngropat marca Tece, calitate premium. Prin această soluție WC-urile rămân suspendate, iar baia capătă un design mult mai plăcut. De asemenea, în anumite băi, dezvoltatorul a optat pentru duș walk-in. La acest duș evacuarea apei se face prin rigolă Tece, care este tot premium, o altă soluție care impactează pozitiv aspectul băilor. Să discutăm puțin despre obiectele sanitare pe care le-am montat. Bateriile de la lavoare sunt Cludi, lavoarele sunt ideal standard, vasul de WC suspendat are capac soft close, căzile sunt ideal standard. Cum am răcit acest bloc frumos? Păi am montat aparate de aer condiționat la partea superioară cu inverter Hyundai în sistem mono și multisplit, în funcție de solicitările beneficiarului final. Nu recomandăm dezvoltatorilor să lase clientul final să aleagă, întrucât îngreunează munca pentru noi foarte mult, dar dacă vrea șeful nostru, clientul, dezvoltatorul, așa facem. Traseele frigorifice sunt îngropate în pereți. Ele au fost executate înainte de tencuială și ele, fiind din cupru, prezintă un interes pentru răufăcători. Așadar, atenție după ce le montați, că s-ar putea să dispară. Cum e încălzit blocul? Păi apartamentele sunt încălzite cu ajutorul microcentralelor de apartament de la Viessmann, Vitoden 050 de 24 de kW, frumos din partea dezvoltatorilor să plătească mai mult pentru aceste centrale Viessmann. Apa caldă, bineînțeles că este produsă tot prin microcentrale și acestea sunt alimentate cu gaze naturale. De asemenea, pentru a încălzi apartamentele am executat în tot blocul încălzire în pardoseală, pachet complet de la Hertz, austriac. Temperatura ambientală va fi controlată în fiecare apartament prin intermediul termostatelor. Instalația electrică. Pentru circuitele electrice am folosit conductori de 1,5 pentru iluminat și 2,5 sau 4 mm pentru prizele din apartamente și cabluri de 2 ori 0,75 pentru detectorul de gaz, coaxial TV, UTP Cat6 pentru internet. Și fiecare apartament este conectat la fibră optică, care aduce în apartament, după cum știm, atât net cât și TV. Aparatajul, adică prize întrerupătoare, este BT Cineo și tablourile de siguranță și siguranțele sunt Schneider. De asemenea, în parcarea subterană avem corp de iluminat la 2 locuri de parcare și tot în subsol am executat instalația de incendiu de oțel zincat cu rezervă de apă care alimentează cei 5 hidranți, protejând astfel blocul de incendiu. Instalația de gaze a fost o adevărată provocare, întrucât acești dezvoltatori pretențioși au vrut contoarele la ușă. Cum să se lovească beneficiarul cu capul de contor când intră în apartament? Au dorit toate contoarele într-o nișă, astfel durata de execuție pentru noi s-a dublat, dar ne-am conformat și totuși îi felicităm pentru această decizie, chiar dacă a crescut volumul de muncă pentru noi. Este mult mai estetic și curat să ai contoarele de gaze într-o nișă. De asemenea, am executat priză de aer, grilă de ventilație în fiecare apartament. Ce sunt astea, Sorine? Sunt două găuri, una mică la partea de jos, pe unde intră aer proaspăt, și una mare la partea de sus, pe unde ar trebui să iasă gazele arse de la aragaz. Dar cum mulți clienți își montează plită electrică, aceste găuri nu-și mai au rostul. Însă, din păcate, dezvoltatorul trebuie să le execute, deoarece nu poate ști la momentul proiectării cine va renunța la plită și cine nu. Centrala termică nu elimină gaze arse în încăpere, deoarece, după cum știm, are o cameră etanșă de ardere, adică toată arderea se întâmplă în interiorul ei și are o tubulatură izolată complet de interiorul apartamentului, prin care aduce aer proaspăt pentru ardere și elimină gazele arse fără a polua interiorul casei dumneavoastră. Adică tiraj forțat făcut cu ajutorul unui ventilator care face parte din centrală. După cum se vede, blocul arată extraordinar, dar nu întâmplător, ci din cauza că dezvoltatorii au optat pentru decorativă Caparol, semnificativ mai scumpă, dar care, după cum se vede, face diferența. A fost turnat de asemenea asfaltul pentru locurile de parcare exterioare, acestea sunt și marcate.
A fost o plăcere să fim antreprenor general pe instalații la acest blog frumos din Dristor și până data viitoare, nu uitați să dați like, share și subscribe și să salvați planeta!